Care ar fi soluția acum în cazul Voiculescu? S-a discutat inclusiv ca dânsul să părăsească ministerul. Doamna Vijulie spunea, de exemplu, că domnul Tătaru ar fi fost mult mai bun pentru acest minister. Domnul Tătaru a fost un foarte bun ministru. Și dincolo de faptul că mi este bun prieten, că am fost colegi în Senat, domnul Tătaru a gestionat toată această perioadă excepțional. Asta nu cred că cineva, n-am auzit multe voci din societatea românească care să spună, domnule, Tătaru a făcut gafa asta sau cealaltă, ci dimpotrivă. Da, îl susțin oricând pe domnul Tătaru pentru a prelua acest fotoliu. Și cred că dânsul avea un cuvânt greu de spus în tot ceea ce înseamnă actul medical în continuare, pentru că a dovedit în timpul acesta de mare criză, cu multe provocări, și vreau să spun că au fost provocări de pionierat. Adică n-am mai avut situații de genul acesta. Era ca și în timpul războiului, în care azi se apărea informație, mâine alta, apăreau tot felul de chestiuni care trebuia să le gestionezi în următoarea secundă, trebuia să iei decizii imediate. Și bineînțeles a descurcat foarte bine, cum și alți miniștri care au performat în această perioadă, și cinste lor, mulțumită multora dintre cei care au fost în acest sistem și în diversele sisteme colaterale care au gestionat această pandemie, iată, zic eu, am reușit să răzbim, să trecem nu prost, nu foarte prost, ci relativ într-o situație națională mult, mult mai bună decât multe alte țări care n-au gestionat această pandemie așa cum trebuie. Deci domnul Tătaru este un ministru mai bun decât domnul Voiculescu. Repet, aici pot să fiu subiectiv să spun că da, și sunt subiectiv și spun că da, pentru că, bineînțeles, îi cunosc capacitățile, îi cunosc capacitatea de muncă. Întâlniri pe care le-am avut cu dânsul și care m-a chemat dimineața la 6 și un pic la birou, știu ce poate să facă, știu inima lui până la urma urmei de a servi, de a sluji compatrioții, și cred că lucrul acesta este un lucru pe care cu toții l-au văzut.